concediul de maternitate este o perioadă creativă pentru multe dintre mămici. În acest timp, majoritatea femeilor își găsesc diverse activități care să le capteze interesul și atenția. Și-a descoperit pasiunea pentru jucării de pluș și Irina Petrașcu, cea care confecționează păpuși după chipul și asemănarea omului. Ideea cu păpușile personalizate a venit aproximativ 10 ani și ceva în urmă. Când eram în concediu de maternitate cu primul copil, am avut o perioadă foarte plină în evenimente și din lipsă și de timp și nu aveam cu cine lăsa copilul și din dorința de a face un cadou original, mi-a venit ideea să confecționez și să iau în serios artizanatul. A realizat prima lucrare din curiozitate, ca mai apoi această îndeletnicire să o cucerească. Acum Irina își dedică zile și nopți în confecționarea păpușilor brodate. Prima păpușă a fost, am confecționat-o, cum vă ziceam, cu vreo 10 ani în urmă, pentru o colegă de serviciu care își dorea foarte mult un copil. Dacă ați observat, toate lucrările mele sunt brodate, integral, fața este integral, pentru că este o tehnică aparte cu brodarea feței, deci doar conturul este brodat, dar restul este pictat, fie cu carioca, fie cu acorelă. Eu nu pot picta și din cauza asta am început a broda tot. Lucrul frumos înseamnă și multă muncă, ore întregi în atelierul său pentru a reuși să reproducă emoția și imaginea unei persoane. Analizează fie ce idee și atribuie elemente noi pentru fiecare lucrare, încât aceasta să devină unică. Îmi pare mai complicat să redau umbrele, să combin culorile, dar încet, încet, lucrând, cosând, descosând, brodând și tot experimentând, îmi iese ceea ce îmi iese la moment. În afară de păpuși, deci păpușa în ramă, cum îi zic eu, sunt asta din spatele meu, sunt păpuși la fel brodate și fixate într-o ramă. Deci este și un portret și o păpușă personalizată. Fața este brodată, ca de obicei, în toate lucrările mele. Și de acum, încercând să copii cât de cât poza transmisă, am încercat aproximativ să găsesc stofele și să le combin. Sunt mai multe etape de lucru, iar la final rezultatul este pe măsura așteptărilor. De obicei, cu printarea pozei în diferite mărimi. De obicei, le printez mărimea 10-15 fotografii obișnuită mică, una mare ca să văd toate detaliile pe foaia A4, după care merge macheta. Machetele sunt standarde, a corpului, a capului, deci sunt mărimile standarde. Macheta desenată pe stofă, după care desen, schițez mai bine spus, pentru că nu prea pot eu desena, schițez trăsăturile feței pe stofă, cos, unesc la mașină, umplu cu vată și după asta încep a broda. Artista e mândră că a reușit să-și dezvolte abilitățile și face lucrări impresionante. Este destul de migălos, dar atunci când îți place, nu cred că simți greutatea asta. Sau chiar și dacă o simți pe perioada mică sau pe perioada confecționării.